Nu mai gata. Hai la mizeau. Deci că o fute. Pus o capră. Dă-i mamă și din cur. Șaizeci nouă. Dă în gură. Pe bune, mă. Bine Sus să că trăiești, Sterling, acum eu dă numai sus. nu se simt intimidați de noi. Nu dă. E gata, da de altceva. Era de hârtie.